Hei, bună tuturor, eu sunt Patricia, iar voi sunteți pe canalul meu, Biblioteca Patricia Maria. Și astăzi am prevenit cu un nou super clip. Dar înainte să începem, nu uitați să dați un like, un share ca să vadă și prietenii voștri, să apăsați pe subscribe și pe clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când postez și vă aștept și cu un comentariu. Și noi să ne mai lungim atât și să începem. Cartea care vă voi prezenta astăzi, apărut acum câteva zile, se numește Cele 10.000 de uși ale lui Janery. Iubesc coperta pentru că este foarte sugestivă, foarte colorată. Ea te atrage prima dată, ca mai apoi să citești rezumatul de pe spate și să îți dorești să o cumperi și să o citești. A fost scrisă de Alex E. Harrow și este de la editura Paladin Young Books. Să vă citesc ce scrie și pe spate. Întotdeauna există un portal, un punct care desparte aici de acolo, pe noi de ei, mundanul de magic. Poveștile se petrec în momentele în care ușile se deschid, în care întâmplările circulă între lumi. În inima reședinței loc, Janery este o curiozitate printre alte curiozități. O copilă metisă, în grija unui colecționar excentric. Uneori vrea să plângă pe umărul tatălui ei, numai că el este aproape tot timpul absent, iar mama nu are, așa că, de câte ori simte că nu-și găsește locul în lumea ei tristă, evadează într-o carte. Pentru că o carte, nu e așa, poate deschide o ușă spre o altă lume. Însă cartea pe care Janery o găsește în gufarul albastru deschide multe uși, iar în spatele una dintre ele își descoperă adevărata ei poveste de viață. Sper că această poveste este firul tău și că la capătul ei vei găsi o ușă. Deci este o carte fantasy, dar zic că conține și aventură și povestea fetei de viață. O vedem cum evoluează și prin ce trece și putem învăța câte ceva de la ea pe parcursul drumului ei. Acum o să vă mai citesc câteva păreri, pentru că am văzut că mai sunt câteva păreri și aici, ca să vă faceți o idee mai bună despre carte. Eu abia am început, n-am citit decât 34 de pagini, deci ca să vă fac prezentarea mai bună, citesc și ce au spus alții despre carte. De acord, Alex Harrow creează lumi uimitoare și visează aventuri palpitante, dar examinează și de ce visăm atât de des să găsim o ușă către un loc nou. Înainte să citesc romanul, am crezut că știu ce este ușa, am crezut că știu ce este o poveste. Acum nu mă voi uita niciodată la ele cu aceiași ochi. Cu totul deosebită, aparte față de orice alt roman fantasy pe care l-am citit de ani buni. Proza cântă și personajele sale de-a dreptul din pagini. Este un roman de sine stătător și nu te lasă să tânjești după continuare și să fii satisfăcut că nu are nevoie de una. Este o poveste completă, care se termină perfect. O carte care vă va face fericiți atunci când o veți închide încetișor. În ea veți găsi mirare și întrebări și o dragoste neîncetată pentru cuvinte, care cuprinde până și forma pe care o literă o desenează pe o pagină. Cele 10.000 de uși ale lui Janery este atât fantastică cât și inteligentă, cu un rit care prinde în breje și o intrigă unică, ce aduce în discuție subiecte serioase. Cu siguranță cititorii vor fi nerăbdători să citească următoarea carte a lui Alex E. Harrow. O scrisoare de dragoste către imaginație, către cuvântul scris și puterea multor tipuri de iubire. O să vă citesc și începutul cărții, ca să faceți o mică idee, să vă pot face curios, să vă introduc în poveste. Capitolul 1. Ușa albastră. Când aveam 7 ani, am găsit o ușă. Bănuiesc că ar trebui să scriu cuvântul acesta cu majusculă, ca să înțelegeți că nu vorbesc pe intrarea de la grădină sau pe ușă obișnuită, că repetăm fără grăși într-o bucătărie cu dale albe sau într-un șifonier. Când aveam 7 ani, am găsit o ușă. Așa. Uite cum se înalță acum cuvântul cu mândrie pe pagină, cu curba acelui U ca o arcadă neagră care duce la nimicul alb. Când vezi acest cuvânt, îmi închipui că un ușor fior de familiaritate îți bălește părul de pe ceafă. Nu știi absolut nimic despre mine, nu mă poți vedea cum stau la biroul din lemn gălbui, cu briza dulce sărată întorcând aceste pagini ca o cititoare care își caută semnul de carte. Nu poți vedea cicatricile care se răsucesc și se noadă pretutindeni pe pielea mea. Nici măcar nu știi numele. Este Janery Scaler și uite că acum știu un lucru mărunt despre mine. Așa că mi-am distrus singur demonstrația. Dar știi ce înseamnă atunci când vezi cuvântul ușă? Poate chiar ai văzut una cu ochii tăi, stă pe jumătate deschisă și pudretă într-o biserică veche sau bine unsă și strălucită într-un zid de cărămidă. Poate, dacă ești una dintre acele persoane pline de fantezie care se trezesc că le poartă pașii spre locuri neașteptate, ai intrat chiar pe una și te-ai găsit într-un loc într-adevăr neașteptat. Deci, din ce am citit eu până acum, chiar vă recomand. E una dintre acele cărți fantasy deosebite, diferite de celelalte. Și cred că aventura lui Janery merită citită de toată lumea.
să-i dați o șansă, măcar cartea asta sigur merită din ce am citit eu până acum și sunt sigură că va merita și în continuare. Iar pentru cei care poate se întreabă, e o carte mai groasă, are, te vă întrebați câte pagini are 405 pagini, dar sincer pentru mine cu cât e mai groasă cartea, cu atât mai bine. Și cam asta a fost și cu clipul de astăzi. Nu uitați să dați subscribe, pentru că la 200 de abonați o să fac turul bibliotecii, pe care nu l-am mai făcut de vreo 3 ani, cred. Să dați un like dacă v-a plăcut, vă aștept părerea în comentarii și în descriere găsiți Instagram-ul și jocul meu și vă aștept și acolo cu un follow. Eu am fost Patricia și noi ne vedem data viitoare.